serviciul de miercuri seara, aici la RBC. Ne bucurăm foarte mult să fim împreună și am dorit să începem serviciul divin în această seară citind câteva versete din Psalmul 100, unde cuvântul Domnului spune astfel: strigați de bucurie către Domnul tot pământul, slujiți Domnului cu bucurie, veniți înaintea Lui cu cântări de biruință, să știți că Domnul este Dumnezeu, El ne-a făcut, ai Lui suntem, noi suntem poporul Său și turma pășunii sale. Intrați în porțile Lui cu mulțumiri, în curțile sale cu laude, mulțumiți-i și binecuvintați-i în numele Său, căci Domnul este bun, îndurarea Lui ține în veac și credincioșia Lui din neam în neam. Amin. Haideți să ne ridicăm și să ne unim vocile și să venim și noi, ca psalmistul, înaintea lui Dumnezeu și să lăudăm, căci avem un prieten care este cu noi în orice timp. Veniți să ne rugăm. Mulțumim, Doamne, pentru tot ajutorul de care Tu ne faci parte. Îți mulțumesc pentru că suntem împreună la adunare în această seară. Tată drag, în numele Fiului Tău și prin Duhul Tău cel Sfânt, Te chemăm în mijlocul nostru. Doamne, pentru Tine suntem aici, pe Tine Te căutăm, de Tine avem nevoie. Aducem înaintea Ta pe frații și surorile noastre care nu pot fi împreună cu noi. Doamne, acolo unde sunt, Te rog să-i însoțești Tu, să le fii sprijin, încurajare. Doamne, Te rog frumos să ne faci vrednici pentru a Te sluji și în această seară. Întărește-ne pe fiecare.
Folosește toată lucrarea care stă înaintea noastră pentru înălțarea numelui Tău și pentru zidirea noastră. Amin. Rămânem în picioare și trecem la îndemnul la rugăciune. Din Evanghelia după Luca, din capitolul 5, începând cu versetul 17, citim cuvântul lui Dumnezeu pentru timpul de rugăciune din această seară. Evanghelia după Luca, din capitolul 5, începem citirea de la versetul 17. Într-una din zile, Iisus învăța pe noroade. Niște farisei și învățători ai legii care veniseră din toate satele Galilei și Iudeii și din Ierusalim, stăteau acolo, iar puterea Domnului era cu el ca să vindece. Și iată că niște oameni purtau într-un pat pe un slăbănoc și căutau să-l aducă înăuntru ca să-l pună înaintea lui. Fiindcă n-aveau pe unde să-l ducă înăuntru din pricina norodului, s-au suit pe acoperișul casei și l-au coborât cu patul printre cărămizi în mijlocul adunării înaintea lui Isus. Când le-a văzut Isus credința, Isus a zis: omule, păcatele-ți sunt iertate. Cărturarii și farisei au început să cârtească și să zică în ei înșiși: cine este acesta de rostește hule? Cine poate să ierte păcatele decât singur Dumnezeu? Iisus, care le-a cunoscut gânduri, le-a luat cuvântul și le-a zis: pentru ce cârtiți în inimile voastre? Ce este mai lesne? A zice păcatele-ți sunt iertate sau a zice scoală-te și umblă? Dar ca să știți că Fiul omului are putere pe pământ să ierte păcatele. Ție-ți poruncesc, a zis el slăbănogului, scoală-te, ridică-ți patul și du-te acasă. Și numai decât slăbănogul s-a sculat în fața lor, a ridicat patul pe care zăcea și s-a dus acasă, slăvind pe Dumnezeu. Amin. Vă rog să ocupați locurile dumneavoastră. Ceea ce vă propunem pentru partea de început a acestei serii este un timp de rugăciune precedat de o prezentare, de o mini-prezentare a lecțiunii biblice din această săptămână, urmând ca în a doua jumătate a întrunirii noastre să ne bucurăm de prezența și de slujirea fratelui Sam Rotman. Dar acum, din această serie pe care noi o parcurgem aici la RBC-Chicago săptămână după săptămână, eroii anonimi ai credinței, în seara aceasta ne întâlnim cu prietenii paraliticului, prietenii slăbănogului. Oameni care, chiar dacă nu le cunoaștem numele, isprava lor, fapta lor rămâne cunoscută peste veacuri ca un model, ca o mostră de prietenie autentică. Pasajul acesta este foarte cunoscut și el scoate în evidență câteva lucruri foarte importante. Mai întâi, puterea Domnului Iisus Hristos este prezentată aici în contrast, în opoziție cu fragilitatea, cu neputințele ființei umane. Spune Domnul Iisus la un moment dat: dar ca să știți că Fiul omului are putere. El are putere să reverseze consecințele păcatului nostru, atât consecințele temporare, cât și consecințele eterne. Apoi un alt lucru aici, puterea lui Hristos o descătușează acolo unde își manifestă prezența. Prietenii slăbănogului au căutat să-l ducă acolo unde era prezent Hristos. Și mă gândeam că și noi ar trebui să tânjim în inima noastră, să fim prezenți de fiecare dată în locul în care Hristos își manifestă prezența. Apoi, cea mai mare nevoie a ființei umane este foarte categoric reafirmată de Hristos în pasajul acesta. Cea mai mare nevoie a ființei umane nu este nevoia de a avea o casă, o mașină, o carieră, nici măcar nevoia de sănătate trupească, deși toate astea sunt importante. Dar cea mai mare nevoie este aceea de a avea păcatele iertate, de a avea veșnicia securizată. Dar mai mult decât atât, pasajul acesta ne reamintește de responsabilitatea de a-i aduce pe cei care nu se pot aduce singuri în prezența Domnului Isus Hristos.
Aplicând textul acesta la noi, spiritualizând puțin el, există un moment până la care Domnul ne cheamă să îi ajutăm pe cei care nu se pot ajuta. Pe cei care n-au putere, poate nu neapărat fizică, dar morală, curaj, să le dăm puțină putere din puterea noastră și să-i ajutăm să vină în locul în care Domnul își manifestă prezența. Și aici revenim la chestiunea zilei, la subiectul săptămânii, prietenii paraliticului. Vedem la ei, și în alte texte ni se spune că erau 4, vedem calități care îi califică pentru calitatea de prieteni. Știți, prietenul la nevoie se cunoaște. Și când ești în nevoie, cred că ți-ai dori să ai asemenea prieteni lângă tine. După cum frumos ar fi ca și noi să fim asemenea prieteni pentru semenii noștri aflați în nevoie. Pentru oamenii care au asemenea calități, urmează să mulțumim în seara aceasta și cred că fiecare cunoașteți în viața voastră asemenea oameni. Și de asemenea ne vom ruga ca aceste calități să se vadă și în viața noastră. Prima dintre ele, prima calitate majoră pe care o văd la prietenii paraliticului este compasiunea. De aici pleacă totul. Există oameni care văd și alții care nu văd. Oamenii aceștia au ochi să vadă, au urechi să audă, au inimă să simtă durerea semenului lor. Sunt prieteni adevărați. De aici plecăm, de aici demarăm, dar nu ne oprim aici, pentru că la prietenii paraliticului vedem nu doar compasiune, vedem și spirit de acțiune. Spirit de acțiune. Oamenii ăștia nu se mulțumesc să constate o anumită situație, o anumită nevoie. Ei vor să devină parte din soluție, din rezolvarea problemei. Știți cum suntem noi? Vorbim foarte mult. Uneori atâta vorbim și atâta filozofăm și atâta ne învârtim în jurul subiectului. Dar chemarea Scripturii este să unim cu credința noastră fapta. Interesant, zice, când le-a văzut Iisus credința. Cum adică le-a văzut credința? Le-a văzut faptele credinței. Le-a văzut acțiunile pe care le făceau. Mai mult decât atât, vedem la oamenii aceștia nu doar compasiune, spirit de acțiune, vedem și cooperare, un spirit de colaborare, capacitatea de a lucra toți împreună. Ei sunt prezentați ca un personaj colectiv, acționează toți ca unul. Vă întreb, dacă n-ar fi lucrat împreună, credeți că ar fi reușit? Credeți că ar fi izbândit să-l aducă până acolo pe omul acela, să-l urce pe acoperiș, să-l coboare în prezența Domnului Iisus Hristos? Credeți că ar fi reușit altfel? Mai bine împreună. Să nu uităm niciodată deviza sub care s-au contopit adunările noastre. Este mai bine împreună. Și nu uitați proverbul acela african: dacă vrei să alergi mai repede, aleargă singur. Dar dacă vrei să ajungi departe, să alergăm împreună. Mai văd la oamenii aceștia și determinare, o altă calitate pe care o putem învăța. Sunt determinați să nu se oprească, să-și ducă misiunea până la capăt. Misiunea lor este să-l ducă pe omul acela în prezența Domnului Iisus Hristos. Și pentru asta sunt gata să depășească orice obstacol. Ni se spune în versetul 19, pentru că era multă lume, mulțimea era un obstacol, fiindcă n-aveau pe unde să-l ducă înăuntru din pricina norodului, ce-au făcut? Cum facem noi de multe ori. Mi-am făcut partea, mi-am făcut datoria, nu se mai poate. Știți cum e? Repede ne dezumflăm. De foarte multe ori. Mi-am făcut partea, până aici văd că nu se mai poate. Oamenii ăștia nu s-au lăsat. Oamenii ăștia au continuat și mai mult decât atât ei dovedesc și creativitate curajoasă. N-am să intru în amănunte pentru că vreau să ajung la finalul intervenției mele. Știți ce s-a întâmplat? A urcat omul pe acoperiș, au avut și curaj, pentru că se pare că era casa lui Simon Petru. Să spargi acoperișul casei lui Simon Petru, cred că trebuia să ai mult curaj, cunoscând personajul, dar pe acolo l-au coborât pe om în prezența Domnului Iisus. Și spre final, aș dori să mai menționez o calitate pe care o au prietenii aceștia. Credința. E foarte bine, e foarte frumos să ai prieteni credincioși. E un lucru cert cu privire la acești oameni, la cei 5, la paralitic și la prietenii lui. Ei au crezut în puterea, în autoritatea Domnului Iisus Hristos de a vindeca. Dacă n-ar fi crezut în abilitatea lui de a face ceva pentru prietenul lor, nu cred că ar fi făcut tot efortul acela.
Nu cred că ar fi fost gata să dea la o parte orice obstacol. Biblia spune când le-a văzut Iisus credința. Credința lor, a tuturor celor 5. Dar foarte interesant, doar paraliticului i-a spus. Când le-a văzut Iisus credința, i-a zis omului acela, păcatele îți sunt iertate. Oare de ce numai lui? E foarte posibil ca numai în inima lui Domnul Iisus să fi văzut ceea ce alți oameni nu pot să vadă. Nu doar credința că Domnul poate să ne vindece de boală, o credință mai mare, că El poate să ne mântuiască, că El poate să reverseze consecințele eterne ale păcatelor noastre. Și acum, recapitulând pentru rugăciune. Pentru oamenii pe care Dumnezeu i-a adus în viața noastră în decursul timpului și care au dovedit asemenea trăsături de prieteni adevărați, oameni cu compasiune, oameni cu spirit de acțiune, oameni care știu să lucreze în echipă, oameni determinați, oameni curajoși, creativi, oameni credincioși. Gândiți-vă fiecare la oamenii prin care Dumnezeu v-a binecuvântat viața în decursul timpului. Și spuneți un cuvânt de mulțumire în rugăciunile din seara aceasta. Pentru că fiecare dintre noi am fost binecuvântați cu asemenea oameni în decursul timpului. Și apoi, ce-ar fi să ne rugăm? Nu doar să așteptăm ca alții să se comporte în felul acesta cu noi. Ce-ar fi să ne rugăm ca noi înșine să devenim, să fim asemenea oameni, prieteni adevărați. Domnul să ne ajute la aceasta. Dacă se poate afișa și lista cu cauzele pentru rugăciune, aș vrea să ne ridicăm pe picioare în seara aceasta și în rugăciuni scurte la subiect. Să stăm înaintea Domnului cu rugăciunile noastre, pentru că l-am pomenit și duminică pe fratele Marius Cruceru, pe care noi îl cunoaștem. Mulțumim Domnului că veștile sunt bune de acolo. Fratele Marius și-a revenit după o operație de circa 12 ore și merge spre bine. Și rugați-vă în mod deosebit și pentru fratele Ilie Stoia, care este internat în spital. Ne rugăm rugăciuni scurte la subiect. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, mulțumim frumos că ne-ai dăruit sănătate să ajungem în casa ta de rugăciune. Doamne Iisuse, mulțumim că ne-ai iubit și ne-ai mântuit. Ai iertat păcatele mele, Doamne. Fie-ți milă, iartă și pe cei care nu sunt împăcați cu Tine. Ajută-ne, Doamne, să trăim o viață frumoasă cum îți place Ție. Binecuvântează biserica noastră cu pace. Binecuvântează păstorii noștri care ne-ai dăruit. Ajută-ne, Doamne, să-i prețuim și să-i ascultăm. Numele Tău să fie glorificat în veci de veci. Amin. Amin. Mulțumim, Tatăl nostru, pentru exemplu minunat pe care l-am primit de la cei 5 cu credința lor. Te rugăm, ajută-ne să punem și noi în practică credința noastră prin faptele noastre. Ajută-ne să aducem și noi la Tine pe cei care sunt nemântuiți, pe cei care sunt bolnavi. Și te rugăm pe Tine care
Amin. Tată, te lăudăm că Tu ești Sfânt, te lăudăm, Doamne, că Tu ești plin de dragoste. În această seară venim înaintea Ta și dorim să-ți mulțumim, Tată Sfânt, în văile adânci prin care am trecut, Doamne, Tu ai fost cu noi. Îți mulțumim, Doamne, că în văile adânci când ne-am simțit singuri, Doamne, Tu Te-ai făcut prezent în mijlocul nostru și ne-ai fost prieten. Doamne, îți mulțumim că prezența Ta am simțit-o și prin prietenii pe care Tu i-ai așezat lângă noi. Doamne, în această seară îți mulțumesc, Doamne, că mila Ta și dragostea Ta vis-a-vis de noi încă nu m-a luat sfârșit. Îți mulțumesc, Doamne, că Tu nu te uiți la superficial, Doamne, ci Te uiți atât de noi. Și îți mulțumesc, Doamne, că încă mai ai răbdare. Da. Doamne, Te rog, transformă-ne, Doamne, fără Tu oameni caracterizați de o credință activă. Dar prin ceea ce facem, prin ceea ce spunem, cum ne comportăm, să Te arătăm pe Tine, Doamne, celor din jurul nostru. Amin. Amin. Te rugăm, Doamne, să ne dai compasiune pentru cei din jurul nostru. O lume întreagă să fie din jurul nostru. Sunt atâția oameni care suferă, Doamne. Ajută-ne, Doamne, să simțim Tu, să mulțumim pentru acesta, să mulțumim pentru că ne-ai strâns împreună și să mulțumim pentru lucrarea care o face în viețile noastre. Ca să ne schimbi, să ne transformi. Dă-ne, Doamne, credință, Doamne, ajută-ne să fim frați și prieteni buni pentru cei care trec prin greutăți, Doamne. Ajută-ne să nu căutăm faima, să fim cei fără de nume care ajută pe alții. Amin. Te rugăm, Doamne, să ne ajuți, să nu ne lăsăm, Doamne, să nu ne oprim, să ne rugăm, Doamne, să ajutăm, să lucrăm pentru Tine și îți mulțumim pentru tot ce faci în viețile noastre. Îți mulțumim pentru oamenii prin care ai lucrat, ca să ne apropii mai mult de Tine, Doamne, și care a fost un exemplu pentru noi, Doamne. Tu cu noi, Doamne, te rugăm să te binecuvântezi și pentru toate, Doamne, îți mulțumim și te lăudăm. Amin. Împreună cu voce tare să rostim rugăciunea Tatăl nostru. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția, puterea și slava în veci. Amin. Ocupăm locurile. Câteva anunțuri pentru noi toți. În ce a mai rămas din această săptămână, cu ajutorul Domnului, vineri de la ora 7 avem întâlnirea tinerilor noștri, iar apoi, de la aceeași oră, avem orele de rugăciune, întâlnirile de rugăciune ale fraților și surorilor. Sâmbătă de la ora 6 avem seara de apologetică, așa cum a fost anunțat și cum s-a răspândit peste tot. Întrebarea pe care urmează să o analizăm cu ajutorul Domnului este: How is life without God? Apoi, duminică, de la ora 10, ne întâlnim în locul acesta pentru închinare comună. De asemenea, avem școală duminicală pentru copii. Duminică de la ora 5 se continuă întâlnirea de cateheză, iar de la ora 6 avem serviciul obișnuit de seară. În această lună, așa cum știți, avem și retreatul bisericii, în perioada 17-19 noiembrie. Toți aceia care v-ați înscris, suntem pe un grup de comunicare, aveți adresă. Tema pe care urmează să o studiem la acest retreat este prețul și provocările uceniciei. Pe data de 23 noiembrie este Thanksgiving Day. Avem adunare în ziua aceea de la ora 10 de dimineață, iar la finalul întâlnirii urmează să servim împreună masa de prânz, masa de Thanksgiving.
Pentru a fi cât mai preciși, la ieșire în hol avem un tabel pe care vă rog frumos să-l completați toți aceia care doriți să participați la masa de Thanksgiving. Acestea sunt anunțurile pe care le avem pentru întreaga adunare. Continuăm acum închinarea noastră cu darurile de bunăvoie. Vă invităm să ne ridicăm. Vă rog să reocupați locurile. Permiteți-mi să reînnoiesc cuvântul de bun venit adresat fiecăruia dintre dumneavoastră în această seară de miercuri care are un specific mai deosebit. Așa cum ați auzit, cei care ați fost de la început, am încercat să comprimăm partea de studiu și de rugăciune pentru a crea spațiu unui oaspete deosebit care ne onorează cu prezența dumnealui în această seară și pe care vă rog să mă îngăduiți să vi-l prezint în momentele următoare. At this moment, I would like to introduce to you our special guest for tonight, Brother Sam Rotman. Welcome at the Romanian Baptist Church of Chicago. We are truly honored to worship together with you tonight. Brother Sam has Romanian origins. You will see, you will hear, his father was born in Iași, but he was born here in America. He's a graduate of the Juilliard School of Music in New York. Sam Rotman is a world-renowned piano player, and he has played in over 3,300 concerts in 61 countries across the world, including Romania and Moldova. He's visiting Chicago this week. The Romanian community is special. Tomorrow night he will be at Logos, Friday night at Betania, but tonight we are honored to have Sam here. Brother Sam, thank you for being here today. May God bless you. Amen. I'm very happy to be here and here in your congregation, in your church.
And the rest of the time, 45 minutes or so, we're going to spend together. I'm going to play music for you. I play classical music. God gave me the gift of playing classical music. You have wonderful musicians who play Christian music, but if I went to 61 countries and played Christian music, it'd be filled with Christians. But because it's classical music, Jewish people come. I've been to Arab countries. I've been to India. Hindus, Buddhists, all over the world, and they come to hear classical music, and then I tell them that music is not the most important thing in my life, but Jesus Christ. So I'm going to share with you my testimony, but first I'm going to play you some music, and yes, I was in Romania. It was very special when I was there. I gave a lot of concerts in the eastern part of Romania a number of years ago. So I'm going to start off with a piece by Beethoven. Beethoven is my favorite composer. I'm going to play you 3 parts of a piece that he wrote. This is the first piece Beethoven ever wrote for the piano. The first piece. He was 25 years old. He was a great pianist. And now he was going to play his first piece. He changed music when he played this piece because nobody wrote music so dramatic or intense. Music was entertainment, but Beethoven said music was the power of the human heart. The first part is intense, the second part is a little dance, and the third part is very fast. So this is the first piece for the piano in 3 parts by Beethoven.
Thank you. Thank you very much. So next I'm going to play you two pieces by a French composer, Debussy. And every time Debussy wrote pieces, there's a story to it. So this piece is called The Sunken Cathedral. So a cathedral is a big church. They have them all over Europe. So there's a story to this. You're on the coast of France, and it's very foggy. You'll hear that in the beginning, very foggy. Then you're going to hear 3 soft bells. And then the water starts moving, the bells get louder, the water moves, the bells get louder, and out of the water comes this gigantic cathedral. So imagine 10 times bigger than this building. You'll know when it happens. You'll know. The piano will start coming off the platform and going up. No, that's not true. The water moves again, and then the whole cathedral sinks back into the water. That's why it's called the Sunken Cathedral. In French, La Cathédrale Engloutie, the cathedral engulfed. It's very foggy again. You hear 2 soft bells, and the piece ends. The second piece is about a juggler. A juggler. He performed in Paris in 1905, and Debussy saw him perform. So it starts off with a trumpet call. Ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta. And then this man comes out juggling, and he throws the thing way up in the air, and the French audience goes, ah! And he grabs it because he was the world's greatest juggler. It's a very happy piece, very comical piece. So you will imagine this in your mind. The cathedral coming up, going down, and the juggler by Debussy, French composer.
So next I'm going to play you two pieces by the Russian composer Rachmaninoff. So Rachmaninoff had the biggest hands that ever played the piano. I can play 11 notes. You need to play 8 notes. This is 11 notes, but Rachmaninoff could play 15 notes. A big hand. His music has a lot of sadness to it. So in the first piece, he uses almost every key of the piano, 84 keys of 88. And the second piece is very powerful, and he uses all his 10 fingers. So 2 pieces, and after that, I'll share my testimony.
Thank you. Well, before I play one last short, quick piece by Beethoven, I'd like to share my testimony. And my testimony begins with my parents. As you heard, my father was born in eastern Romania in 1905. My mother was born, at that time the country was called Czechoslovakia. She was born in Bratislava in 1915. So my parents were 10 years difference in age. And they were both very religious Orthodox Jews. So the Orthodox Jews are the strictest Jews. They really want to follow all the laws that God gave to the Jewish people in the Torah, the first 5 books of Moses. And they left Europe in 1940 because of one person, and his name was Adolf Hitler. If my parents stayed in Europe, they both would have been murdered, 1,000%. The people that stayed in Romania, the Jews in that town, were all murdered. If they stayed, they didn't live. So my parents had to leave Europe. And 11 months after my father left Romania, the Nazis came and murdered both of his parents and took his sister to a concentration camp and never heard from her. So like a lot of Jews, my parents ended up in South America, in a small country called Ecuador, right on the equator. And they lived there from 1940 to 1950. There was a large Jewish community from Europe. My brother was born there. My sister was born there. And in the spring of 1950, my mother was pregnant with me, and my father filled out paperwork to bring his family to the United States. He got permission. They came through New York City, and I was born 5 months later in October of 1950. And I was raised in a very, very religious Jewish home. My grandparents died for being Jewish. My parents suffered for being Jewish. So I was instilled with my whole Jewish heritage. I went to public school during the day, and then I went to school in the synagogue, and it was called Hebrew school. Hebrew school. Because the Old Testament's in Hebrew, Jewish people speak Hebrew in Israel, and so I went to Hebrew school and I learned Hebrew. I learned all about being Jewish. I learned hundreds of prayers. I went to Hebrew school 5 days a week for 8 years. So this was a very, very big part of my life. I started when I was 8 until I was 16. I prayed for a half an hour every morning. I put on what's called the tefillin, the phylacteries, every morning to pray. This was very important to me. All my friends were Jewish. All my relatives were Jewish. I would pray in the morning, and then I remember I was about 12 years old. And suddenly I realized that I had a very bad mouth. I could lie to my teachers. I could lie to my parents. I could curse very easily, say a lot of bad words. But even though I was so moral and religious, I was not that way on the inside. I could go to the synagogue, I could say these prayers, this was important to me, and it was easy to be religious. And then an hour later, I'm swearing and cursing and lying, and that was easy. I was good at being religious when I had to, and I was good at being a sinner when I wanted to. Then when I was 17, I went to the music school in New York City, a famous school called the Juilliard School. I was there for 5 years and received 2 degrees, a bachelor's and a master's. And there I met 3 students who called themselves born-again Christians. I never heard what that was. I had no idea what that was. But there was something about these students. Every time I saw one of them having lunch in the cafeteria, another one was taking a break from practicing, they were always reading the Bible. The Bible. This is not a school of religion, it's a school of music. And these were very talented students, very respected. And when these 3 students got together, all they did was talk about Jesus. Jesus did this, and Jesus said this. And what did Jesus mean when he said this? Why did Jesus do this? They never mentioned church. I had no idea about church. They never mentioned the C word, which is Christianity. It was always Jesus and Jesus and Jesus and Jesus and Jesus and Jesus. In Hebrew, Yeshua. Well, they heard I was a religious Jew, and they began to talk to me. And they asked me 2 questions. They asked me if I ever read the New Testament. And I tell them, oh no,
Not a word. I was told the New Testament was not a Jewish book. It was not for the Jews. You would never find a New Testament in our home. I never saw one, I never read one, never touched one. I had no idea, zero knowledge, nothing. They asked me if I thought if Jesus was the Messiah. The Jews are waiting for the Messiah. In Hebrew, Mashiach. And I said, Jesus is not the salvation for Jewish people. Not Jesus. But again, I was very moral. My parents almost died for me. They sacrificed for me. So I didn't want to shame them. So I never drank alcohol. To this day, I still don't know what a beer tastes like. I was never drunk. Never took drugs. I lived in New York City from 1968 to 1973. That was the height of this time in America during the Vietnam War. And there were all these people called the hippies who took drugs. Well, I never knew much about the hippies, but I lived in New York City and there were drugs everywhere. It's not what drugs you wanted, it's how much drugs you wanted. Never. I never took anything. Never had sex before marriage. So even though I was so moral, no drugs, no drinking, I'm going to tell you, I was very, very immoral. Immoral. You know where? Right here. Listen to me. I knew that I was not on the inside the way I could appear on the outside. I could do many Jewish things, but it never affected me on the inside. I was very moral. I was very religious, but not changed. Not changed. The same bad mouth, bad mind. At 20, at 18, at 16, at 14, I was just getting older. The same sins, the same problems. So I made a big decision. If I want to know about this Jesus Christ, I'm going to read the New Testament. That was a big step for a Jew, to read the New Testament. And I didn't want to talk to anybody. No Catholic priest, no rabbi, no minister. I'm going to read this book all by myself. When I was a student at the music school, I used to practice for 10 hours a day. Now that's not a lie or an exaggeration. I did not sit at the piano for 9 hours and 45 minutes. Every day, I never left the school until I finished practicing for 10 hours a day. I started to read the New Testament and my whole life came to a stop. I was shocked when I read this book. For the first time in my life since I started piano as a little boy, I completely stopped practicing. They gave me a little pocket New Testament and they said, well, Sam, if you read this book called The Gospel of John. I never heard of this book, never heard of it. So I took it out, I looked, there it is, The Gospel of John. So here is a man, Jesus, who said of himself, I am the light of the world. Wow. Wow. You know, as a Jew, you know what I thought of? The first book of the Bible, Bereshit in Hebrew, the beginning. God said, let there be light. And every Jew knows that God is light. And now this man says, I'm the light. Here's a man, Jesus, who said of himself, I am the bread of life. Here's a man, Jesus, who said of himself, nobody comes to God, my Father, except through me. He who has the Son of God has life. He who does not have the Son of God does not have life. I am the vine, you are the branches. Without me, you can do nothing. Oh, no. Without God, I can do nothing. No, Sam. Without me, you can do nothing. Sam, you love God. You want to serve God. You want to honor God. You love me. You honor me. You serve me. You believe in God. Believe also in me. The same devotion you give to the Almighty Adonai, Elohim, El Shaddai, you give to me. Well, let me tell you what I said to myself. I said, this man is crazy. This man is crazy. You know who Moses is to the Jews? Moses? Moses never said he was the light of the world. Abraham, the father of the Jews. Every Jewish prayer begins with Abraham. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, Elohei Avraham, Elohei Yitzhak, Isaac, Elohei Yaakov. Abraham never said he was the light of the world. I was shocked at what Jesus kept saying about who he was. I said, this is too much. I'm going to throw away this book.
And at that moment, I said to myself, listen to me carefully. If this person, Jesus, is who he said he is, let me repeat it again. If Jesus is who he said he is, Jesus, who are you? You want to know who I am, Sam? I am the light of the world. And if you don't believe it, I'm still the light of the world. And if nobody believed it, I'm still the light of the world. If he is who he said he is, I may be making the biggest mistake of my life throwing this book away. I better listen to him. And then Jesus said he came for sinners. I was not a sinner. I was very moral. I was very religious. I spent my whole life looking good for God. But Jesus said he came to bring forgiveness, and he said he came to change us on the inside. He called it a new heart, a new birth, a new life, a spiritual heart, a spiritual birth, a spiritual life. Well, you've heard I've played concerts in 61 different countries. I've been all through Europe. I've done concerts all through India, all through Asia. I think I've played every country in Asia except North Korea, all through South America. I've been to Cuba twice. I went to Cuba when you couldn't go to Cuba. I gave 28 concerts all through Cuba with my testimony. And let me tell you what I've learned. I don't care what your skin color is, black, white, pink, green, blue. I don't care if you're Democrat, Republican, Communist Party, Labor Party, Independent. I don't care what language you speak, because I'm telling you, this is the reality in the world. The reality in the world is that every person in the world, 8 billion, and every person in this room, including myself, we are good at hiding things, hiding things, hiding things. You know what's the first thing man did when he disobeyed God? He hid. He hid. And we have learned a million ways of how to hide things from people and God. You can hide things from your husband, your wife, your parents, your friends, the church, your boss, but nobody hides anything from this Jesus. In fact, it says that he will reveal everything we've done and disclose the motive of our hearts. And even though I was so moral and so religious, I thought I was clever enough with my tongue and crafty enough with my mind that I thought I could hide things from people and God. And on May 21st, 1971, 52 years ago, May 21st, 1971, for the first time I prayed to Jesus Christ. And I'm going to tell you what I said. My name is Sam Rotman. My name is Sam Rotman. And Jesus, I want you to take over my life. I want you to tell me what to do, and I will not tell you what to do. I told him the lies I said. There were a lot of lies. I told him the dirty thoughts I had. The bad words I said. I decided to hide nothing from Jesus. You know something? You don't need to hide anything from Jesus because you're not hiding anything from Jesus. And I decided I'm not going to make any excuses. Do you know you can come to Jesus Christ and you don't need to give him an excuse for anything you've ever done in your life? In fact, if you give him an excuse, you're complicating it. You're complicating it. You're messing it up. I finished praying. It was a long prayer. I opened up my eyes, and instantly, I knew that Jesus Christ completely transformed me on the inside. I'm telling you, I had a filthy mouth, and immediately he cleaned it. I was shocked I stopped cursing. I couldn't form a curse word with my lips. He cleaned my mind. The next morning I woke up and I thanked Jesus Christ and thanked Jesus Christ and thanked Jesus Christ. And I couldn't wait to get to the school, and I told every Jewish friend of mine in every practice room that I've been transformed by the Messiah. And his name is Yeshua HaMashiach, Jesus the Christ. I've played over 3,300 concerts, and I tell you, my friend, that all of my concerts are nothing. 3,300 concerts are nothing compared to having Jesus Christ. The greatest thing I ever did in my life, the most important thing I ever did in my life, was to give my life to Jesus Christ. Music's not the most important thing in my life. Jesus Christ is, because listen, my friend, only Jesus Christ can transform your heart.
Your wife cannot change you. Your husband cannot change you. Your parents cannot change you. The church cannot change you. The government cannot change you. You cannot change you. You know who the hardest person to live with is? Yourself. But this is the miracle in the world. I told you the reality. This is the miracle. The miracle in this world is that Jesus Christ actually transforms a human heart. That is beyond imagination. And he's done it to hundreds and millions of people over 2,000 years, and I'm one of them, little me. You know why I was Jewish? You know why I was Jewish? I was born Jewish. If I was born in India, I'd be a Hindu. If I was born in Egypt, I'd be a Muslim, and you would too. If I was born in Thailand, a Buddhist. It's not a religion, it's a person. The central person of human history. I just want to see something. Salvation is not what you will ever do for Jesus Christ. Salvation is everything that Jesus Christ has done for you. And I play the piano for Jesus Christ. Oh, yes. He gave me the ears to hear the music, the fingers to play the music, the mind to learn the music. You know that Jesus has never missed one of my concerts. 2 people have never missed my concerts, Jesus and me. I mean it. And every time I give a concert in a church, a big concert hall in Europe with an orchestra, he's in the front row. I sit down to play, and he always says the same thing to me. He says, Sam, I'm looking forward to hearing you play for me tonight. My friend, if I could look into your eyes, every one of you, I would tell you it is worth living for Jesus Christ. He's not a joke. He's not a way to curse. He is the life and the light of the world. Don't let anything become an excuse to keep you from the amazing life of Jesus Christ. I had a million excuses. My whole generations, for thousands of years, was Jewish, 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 Jewish. You can do like I did. Tell him your name, young person. My name is, tell him your name. And I want you, Jesus, to take over my life. And he will. And I want you to forgive me. And he will. And come into my life. And guide me. He will and he will. Music gives me a lot of happiness, but not one note of music will ever change me. In an average concert, an hour and a half, I play 40,000 notes in a concert. 40,000 notes. Not one note will change me. Jesus changed me, gave me a new life. It's worth living for him. A final piece by Beethoven. You'll all recognize it. Very short. Very short.
I'm going to be playing at another of Romanian churches during the week. If you want to hear me again or invite somebody, I give my testimony at all the concerts. And I have a table in the lobby, and on the table are some recordings. One is all Beethoven, my favorite recording, 5 major works by Beethoven. And then there's a recording of Debussy. You heard some Debussy, very delicate. It has a famous piece, Clair de Lune, the light of the moon. You listen to it, all the stress goes out of you. And then there's a third recording of my whole testimony. It's my whole testimony on DVD. You see my family, my Jewish upbringing. It's some playing, but mostly speaking. It's everything I said here. They're each $15. There's no tax, but the autograph is free. How's that? About 20 years ago, I gave a concert in Arizona. I said, tonight the autograph is $15 and the CD is free. And a man came up to me afterward and said, I like a CD with no autograph. God bless you. Thank you for having me. It's nice to be among Landsman from Romania. And I'll be in the lobby if you want to talk to me. God bless you. Thank you. Seară ridicându-ne în picioare și cântând ultima cântare care spune: când umblăm cu Isus și împlinim ce ne-a spus, El ascultă și este cu noi. Lângă El va sta.
Să ne rugăm Domnului. Doamne Iisuse Hristoase, numele Tău cel mare și sfânt, continuăm să-L invocăm, să-L chemăm peste noi, peste copiii noștri, peste casele noastre și peste adunarea în care ne-ai așezat. Mulțumim pentru că, așa cum venirea Ta pe acest pământ a despicat în două istoria omenirii, la fel întâlnirea noastră personală cu Tine a marcat definitiv drumul vieții fiecăruia dintre noi. Mulțumim pentru că în seara aceasta, dacă avem și dacă am avut urechi să auzim și inimi să simțim, am putut să auzim încă o dată modul în care Tu schimbi viața oamenilor. Și îți mulțumim pentru lucrarea pe care ai făcut-o în viața fratelui nostru Sam și pentru lucrarea pe care ai făcut-o de atunci încoace prin el, pe toate meridianele acestui pământ. Doamne, Te rog să îi răsplătești efortul și pe fiecare dintre noi Te rog să ne ajuți cu ceea ce ne-ai înzestrat, cu talente naturale, cu daruri spirituale, să ne punem și noi cu totul la dispoziția Ta. Binecuvintează finalul de săptămână spre care ne îndreptăm, drumul nostru către casă, păzește-ne, Te rugăm în continuare de oameni răi, de influențe rele, de dușmani biologici și spirituali. Îndură-te, Te rugăm, de copiii Tăi de pretutindeni. Ai milă în mod deosebit de acele zone care sunt afectate de război. Ne rugăm, Doamne, în mod deosebit pentru pacea Ierusalimului, dar ne rugăm pentru încheierea conflictului care se desfășoară nu doar în Israel, ci și în Ucraina. Doamne, Domnul păcii, cucerește inima oamenilor ca să poată să vină pace. Și harul Domnului nostru Iisus Hristos, iubirea Tatălui din ceruri și părtășia Sfântului Duh să fie și să rămână cu noi cu toți, de acum și până în vremea veșniciei. Amin. Ocupați locurile doar pentru un moment. Mulțumim lui Dumnezeu pentru această seară deosebită, altfel, pe care am petrecut-o împreună și în mod deosebit ne-am bucurat să auzim modul în care Iisus Hristos, Domnul, schimbă viața oamenilor. Cei care doriți să intrați în posesia unui CD-ul al fratelui Sam Rotman, la final puteți să îl contactați și să stați de vorbă cu dumnealui. O seară frumoasă și o săptămână binecuvântată în continuare vă dorim tuturor. Amin.